Salutare tuturor, sunt Patrick și asta este pe canalul Patrick 5783. Noi astăzi am văzut că s-a băgat pe canal că s-a băgat o mapă nouă, Burrito Blitz. Se pare destul de interesantă. Să vă și spun așa o secundă de pauză ca să nu vă trească și voi să vă uitați la publicitate. Nu uitați să dați și vă un like și un subscribe. Nasul. Este nasul, de ce nu e așa. S-a băgat aici o roată. Candy Wheel. În afară de Pineapple Berry ăsta nu văd nimic. Gen să fie Candy personaj. Și ne vom băga aici. Burrito Blitz. Așa cum bă, trebuie să fie a doua mapă preferată a mea. Dacă vă spun sincer, nu știu cum e joc. Sunt trompete. Nu zice de cum e joc. Ok. Dar e greu, nu. Nu știu să mă joc. Jucători nepriceput plus. Jucători nepriceput plus. Aici e greu. Mama. Am ajutat două dată. Pe acea dată. Ok. Urmă să fac. Pe acea dată nu m-am calculat. Am stat acolo 1000 de ani. Nu. Ce faci? Cred că pentru... Încearcă scheme, dar se pare că scheme de nu se vede. Scheme proaste la asta. Deci ăla nu am zis de acum. Ce scheme sunt? Nu se sar. Pentru un mic camion de calificări. Nu știu de bine. Capibara de înțeleg. N-am apucat niciun skin, nu o să luăm. Asta mi se pare nasol rău de tot. Asta e, ce să fac? Ai cum să pun, ai cum să fac. Tatați. Tatați. Mă spun eu. Mă spun. Că vă spun. Mă zic. De fapt, cred să sperăm. Ne calificăm în 10. Băi, nu ca mine, nu s-a nevoie de ca mine. Să știu. Ce te șortă tot? Ce te șortă? De unde? De unde să fie face pe mine? Nu știu. Bă, nu știu cum fac. Asta trebuie să mă întrebe cineva fix acum. Bă, ce nu știu de mea mapă? Bă,
pot să merg pe aici. Că până mai vine și ăla. Cum vine atât de repede? Ce dă aici la preț? 100 de steluțe, 125. Ce de bun? Uite, cascarada. Ca skin nu e bună. Da, cascarada nu e bună. Nepic. Nu, că specială. Hai, că specială. Hai, că văd. Nu trebuie să fac celălalt. Voi ce cod aveți pe shop? Scrieți în comentarii. Eu bag și Modalin și Nociv. Eu bag pe amână de vede. Înainte bag eu Modalin, mai bag și Nociv și bag Modalin. Voi ce cod aveți pe shop? Scrieți în comentarii. Stai, ce? What? Lazy Bear. Golden Banana. Hai mă să iei și aia e mapă nouă. Să mă turnament gratis. Bine, pe 10 gemuri. Nu gratis, dar sunt turnamentele noi. Ia așa. Ia sar de skin, că vă zic poze de skin care sar. Bă, dacă te pui pe clip, mai știu cum. Că dacă te pui de buton, nu te dai pound. Ce am să se bun. Ce fac ăștia? Nu știu niciun nimic. Uite. Bă, părățui. Gata. Easy. Atât de easy e pe calpici. Eu vreau să au raziberul și pomiterberul. În rest, celălalt ber luai de mai de... De unde nu? Și mai un ber pe care îl iei de la sfârșitul Stumble Test. Bă, dar... Să încercăm să luăm și Stumble Test cu gem. Adică nu să luăm cu gemul, să n-am să luăm cu gemul. Așa e. Bă, nu știu de cum să... Bă, vreau să duc. Bă, vreau să mă mănânce de finic. Ar fi fost la creștere numele Kid Pro. Hai că Pro. Kid Pro, așa... De nu că sunt Pro, gen... Kid Pro... Nu e mai interesant decât 4, 5, 7. Am resetat pe viață. Modurile chiar am resetat. Hai, frate, ultima rundă, hai. Fiți atenți că în ultima rundă trebuie să câștig. Dacă nu câștig, îmi fac un loc cu ani. 112 cu ani. Am reapucat de Stumble și cu tot cu YouTube. Tot codul. Ce se întâmplă, mă? Bă, ce se întâmplă? Mă, ce se întâmplă? O să mai dăm un spin. Pare că a dat o eroare. Mai încercăm o dată.
Ok. Bă, frate, dă eroare în continuu. E enervant. Când să ieși de jocul să mai dau eroare. Ce de bă, cum zici? Razi bun ăsta. Haideți să vedem ce vei. Trebuie. Razi bun. Aici, da. Pe ce liber pe care era asta? Mă crezi? Pe la primul pe care l-am de la... Și mi-a stras că să ajungem până aici. Gen nu mi se pare prea ușor. Mai băgăm și noi niște rune. Bă, de ce nu? Că n-am mai postat de 3 zile. Pentru că n-am mai postat de 3 zile un videoclip puțin mai mult. Deși la Space Drop era o problemă. Scria Space foarte mare. Drop. Așa scria. Space Drop. Scria mare, adică scria mai multe litere de R, de O, de Space. Scria Space așa scria. Și aici s-ar putea să fie un bug. Bine. Dăm 10 prin 20 înapoi. Afacere. Bine, dacă se zice să se dea bătut. Ok. Se pare că de erou în continuare. Vom mai juca 2 runde. Cam așa. Da, 2 runde ne vom mai juca. După acestea 2 runde ne vom... Stați mă, că mă gândesc. E mai folositor să ne jucăm în turnament ca să luăm Raziberul decât să ne jucăm acolo și să luăm niciun skin care să nu avem ca să ne crească. Să ne dă Gami Capibara. Capibara de leleu, să știu. Nu ar fi scăzut. De runde, mai vedem dacă puteți de mână, dacă nu putem mai aici. Și să nu credeți că de data asta chiar nu mai pot. Nu de data asta. Chiar vreau să dăm capibara. Nu am apucat eu să iau. Nu am apucat să iau eu capibara. Nu, m-am apucat să iau un skin. Dar fiți atunci că de nu iau eu skinul lui acela. De nu-l iau. Și fiți atenți ce mi-a spus Vlad. O veste șocantă. Pentru asta va trebui să dați subscribe. Am spus că când o să fac eu 20 de subscriberi să se reapuce de YouTube. Dacă vreți ca Vlad să se reapuce de YouTube, trebuie să facem 20 de abonați. Și ce înseamnă vreo 7 subscriberi. Că nu avem 10. Și 37 egal 20. Deci, va trebui să... Da, dacă vreți să se reapuce Vlad, să dați un subscribe, să fie acum la 20 de abonați, bine, de la mine pe canal, se reapucă de YouTube. Și de views de la mine pe canal, și nu la el. E ciudat. În fine. Trebuie să dau tot tampul, dar nu le mai am apucat. Oh my god, ce era să mă duc. Bubuie ăla. X-ul, bubuie ăla. Aia. Nu. X-ul sus-i, bubuie ăla. Gata, deja bubui. Frate, dă publicități în continuare.
Bă, e destul de șmecheră mapa asta, gen că aruncă cu rechin, o să de rechin, să are rechin din buta explosive, ce doamne acum. Ce cămine. Nu încercai bine. Și nici măcar nu a... dar stai mă, că nici măcar nu le aveam pe ele echipate. Deștepte-s. Deștept. Mai dăm una asta să se pusă. Nu mai încercăm să mai facem ăștia. Știu că sunt reale, însă nici măcar nu aveam tantul echipat să pot să o fac. Adică, de ce să încerc să o fac dacă nu puteam să o fac, că nu era tantul echipat. Nu înțeleg și nu voi înțelege. Bun, eu încerc să-l fac și nici măcar nu aveam tantul echipat. Bă, da, oamenii mi stau chirie, gen monstrișul, niciodată-l văd pe ăla, se duce, gata, mă bubui omul. De ce faceți asta? Hai, îmi cheltuiesc toate gemurile, să fie pe episod bine, să aveți voi. Să vă uitați, să fie un episod frumos pentru voi, pentru cei care se uită. Gen. Și... da. Nu mai fac lângă butoaie. Bă, da, sunt nebuni ăștia. Și bun. Zici că... ce știu ce-o bucă? Zici că le dă 1000 de gemuri dacă se pute butoaie. Băi, stai bă. Să le dă 1000 de gemuri. Nu de... să le dă 1000 de gemuri. Sau 1000 de stăm de cecuri dacă își se dă butoaiele. Să mă duc în dezavantaj pentru ei, că nu pe ei. Așa nici pe voi. Trebuie să se gândească, bă, hai să fac asta, gen să încurc și pe ceilalți și nu știu cum. Dar nu e așa, că gen, dacă tu îi încurci pe ceilalți, te încurci și pe tine, gen. Dacă și tu ești pe mapă în joc, încerci să câștigi, te încurci pe tine, încurci pe toți, gen. Asta nu înțeleg. E și, în plus, și un X. Cum e posibil așa ceva? Efectiv, cum e posibil așa ceva? Vă spun eu că nu cred. Stai, ce? Unde, doamne, intră? Haideți, Venge pică, a. Oricum, eram sigur că trece, gen, eram sigur. Era imposibil să nu treacă. Era imposibil să nu treacă. Și acesta a fost videoclipul. Pa, pa!